Bună ziua, vrăjitori! Bună ziua, vrăjitoare! Sunt Mira și bine v-am regăsit pe canalul meu de magie. Astăzi am decis să vă prezint un ritual pentru atragere, pentru a atrage bunăstare, pentru a îmbunătăți la autostima noastră, siguranța în noi însuși, un ritual de iubire către tine însuți. Scuzați-mă dacă fac pauze mai lungi, ritualul eu l-am găsit în italiană și îmi vine să vi-l spun în italiană. Deci, mă gândesc că toți în ziua de astăzi, majoritatea, folosiți o cremă de corp. Crema de corp, nu, deci este un ritual, de fapt, noi dimineața sau după baie, după duș, ne spălăm, ne uscăm, ne cremuim, nu? Este un ritual de înfrumusețare. Ce vă rog eu să faceți? Scorțișoara, care voi știți că noi o folosim în ritualuri pentru a trage binele, pentru a îmbunătăți calitatea vieții noastre, va fi protagonistă și astăzi. Vom lua o linguriță de scorțișoară praf, eu acum o pun în mână pentru că nu am nicio cremă de corp aici, iar această linguriță de scorțișoară o vom amesteca la crema noastră, cu crema noastră de zi cu zi, crema de corp, nu de față, atenție. Amestecând-o cu compusul cremei, spunând, cu această scorțișoară eu îmbunătățesc calitatea vieții mele, autostima mea va crește, iubirea către mine însumi va fi, mai mare, voi atrage bunăstare, voi atrage priviri, voi atrage complimente oriunde eu voi merge. Încercați să băgați gânduri bune, da? Gânduri pozitive. Voi fi iubită, ascultată și respectată. Și începeți de la început. Mestecați și spuneți. Cu această scorțișoară, eu atrag bunăstare, dragoste, iubire, gânduri pozitive, lucruri frumoase. Unde voi intra, toată lumea mă va privi cu dragoste, mă va iubi, mă va respecta. Și mestecați. Ei bine, această cremă, în fiecare dimineață, când tu te trezești, după ce ți-ai făcut toaleta, ce ai de făcut, faci un ritual de înfrumusețare. Iei această cremă, ți-o pui pe tot corpul și ieși, bineînțeles, frumos pe stradă. Este un ritual scurt. Este un ritual pentru a câștiga din nou încredere în tine însuți. Este foarte simplu, nu pierzi nimic, din contră. Ajungi un parfum în viața ta. Vedeți că scorțișoara are un miros foarte frumos. V-am spus, puneți și în cafea dimineața o linguriță de scorțișoară pentru că vă ajută foarte mult să afruntați ziua mai ușor. Și veți vedea chiar și finanțele vă vor crește, se vor înmulți. Eu nu mi-aduc aminte dacă am înregistrat acest ritual mai de mult. Am așa ca un deja vu. Mi se pare că l-am făcut, dar poate că nu l-am făcut. Poate că m-am gândit decât să vi-l fac. Uit și eu, nici eu nu o fac în fiecare zi, deși ar trebui să o faceți. Atenție, nu pe față, pentru că scorțișoara pătează, deci va deveni fața maronie, dar pe corp. Dați pe corp și veți vedea. Chiar vă rog să-mi spuneți ce îmbunătățiri veți vedea. Deja din prima zi se văd îmbunătățirile. Vă salut cu drag și ne vedem mâine!